Salutare, dragi prieteni, cu voi este Fantrec și bine am găsit la un nou video de parte. Și azi să dăm o tură cu mașina, să facem să vedem ce facem. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați, că mă ajută foarte mult. Dacă vă întrebați cine mai fac videouri, adică nu videouri, dar live, apoi nu fac live că nu-mi dă voie să fac, nu mă lasă. Adică am 3 aplicații, dar nu mă lasă să fac live, nu știu de ce. Și Trex tot așa nu pot să fac pe live și nu pot să postez timp de săptămână. Nu știu, să vedem. Poate și eu am să fac live de... Nu știu, să vedem. Asta e mașina mea și sper să vă placă. Cam așa arată ea. De față. Orice mie îmi place cum arată. În orice caz, mașina e foarte bună și merge repede, dar face drifturi. Dacă vă place, apăsați pe butonul de like. Dacă strângem 10 like-uri, o să jucăm cu abonații. M-a ajutat foarte mult. Și să facem, dacă facem 70 de abonați, să facem live așa mai mare. Și de 2, 3, 4, 2, 3 ore, cam așa. O să-mi încarc telefonul bine. Și de telefon fac toate chestia și fac eu. Sper că vă place. Vreau să am un telefon mai bun, apoi să ne jucăm și jocuri mai interesante. Să un pic. Și am revenit și să dăm iar o tură. Dacă vă place, să o instalați și voi, vă recomand. Dacă vreți, și Trex, el tot are joc asta. A făcut un live, nu de mult. Ultimul lui live a făcut cu această joacă. Dacă vă place, apăsați pe butonul de like. Și dacă când să facem live, o să ținem un live așa mai mult, că n-am făcut de mult, nu știu de ce nu pot să fac live. În fine, să facem cumva așa, să facem și live. E mai mult merge. Ca să precis că mai multe cu drifturi se facă. Că cu a doua face drifturi. Am pus a întâia.
Sper să vă placă. De mult n-am postat videouri. Am aproape 2 luni când n-am postat videouri. O lună n-avem chef să fac videouri. Dar, în fine. Să ia și dacă să fac un live. Avem 25 de abonați. Câteva live-uri m-am ridicat la suma care o am. Dacă vă place, când fac live să-mi scrieți și o să mai fac. Apropo, dacă vreți să fac și cu standoff, dacă cine a văzut upgrade-ul nou, să jucăm și standoff până să termine upgrade-ul, până la urmă, că nu putem să ne cătăm. Bășteri și prieteni, toți, n-am niciun prieten și dacă vă place să jucăm standoff și dacă vreți să pun cum mă cheamă pe PUB mobile și să jucăm. Cu voi a fost Fantrix și ne vedem în video următor. Pa, pa!